Avem o provocare pentru tine din partea Viva Credit, la care poți să câștigi 100 de lei cash sau conținutul în Mystery Box. Ce zici? Accept. Cum îi spune că ești din Brăila, fără să-mi spui că ești din Brăila? La noi fetele poartă cuțitul ca și bijuterie. La purtător. Ok. Nu este cazul meu, dar vorbesc Răspuns. la general. Bun. Să spunem că ai avea nevoie de 300 de lei până la salariu. Așa. Și pe cine ai suna? Pe mama. Ok. Dacă o suni acum pe mama ta Așa. și îți dă cei 300 de lei, îți spune că îți dă cei 300 de lei împrumut, noi dublăm suma și devine 200 de lei sau ce se află într-un Mystery Box. Ok. Și trebuie să sun pe mama să-i spun dacă îmi dă 300 de lei? Ok. Mama, mă auzi? Da, Dacă aș avea nevoie de 300 de lei până iau bani de la Happy Land, mai împrumuta cu 300 de lei? dacă e pentru câine, nu. Nu-i pentru câini, pentru mine! Mai împrumuta, fii foarte atent ce răspunzi, zi pentru școală. Da, da, Bine, mai împrumuta, da? da. Ok, da, te iubesc. Super, ok. Acum ai câștigat garantat 200 de lei sau ce este în Mystery Box? Ce alegi? Ce e în mână nu-i minciună. Îți mai dau o șansă să te răzgândești. Ok, o să aleg Mystery Box. Ok. Hai să dacă- vedem. deci dacă- Hai să vedem ce este în Mystery Box. Este un smartwatch de la Huawei. Felicitări. Mulțumesc! Zi frumoasă, pa, pa. Mulțumesc frumos, zi frumoasă!